copii. Spuneți-mi și cine poate să spună doar în câteva cuvinte despre ce a fost vorba în cântecul ăsta. Cine știe să-mi spună? În două cuvinte. Știe cineva? Știi tu, Alexandru? Ea este vorba de primăvara care captă fruta a unui picior. Bun. Deci, începutul de primăvară, da? Deci și la români, ați văzut, și la ei se servează așa ceva, se sărbătorește așa ceva. Chiar dacă nu se cheamă Dragobete. Vă ascultăm în continuare. Haideți! Primăvara, soră manică dizea, a ei mica căldură, de tot locul este bun. Soarele lodia învălzeaște, neaua tută si tucheaște, lodul lodia învălzeaște, tu pădurii frunza creaște, ponii tu zbumbuchisescu, liliști învăloagă crescu, mie joacă trupăloagă, se luseaște lumea întreagă. Și discal de văsălii, ne împui turli, de toceane cu măreape, pelicani cum 7 ochi, nizli lenturi și înșate, il la casele a noastre și cu straha caselor, agară cuibarlea lor. La căldura soarelui, ea liuau și spăcui, iniși cu cloanțe înmușat, salină pripomănat. Și când o închiseași, el ta scântă, lumea tot îl ascultă. Cu a lui Bații Crisusită, aduce vrealea plăisită. Bravo! Primăvară, primăvară,
tu sacrec Samuel Dusescu, ți liveță tu Simutrescu. Fete Gaschi Salăsescu, tu Valdi Santă Musescu, și care ia să încață corul și dusește tu la olu. Nicus Mare Sfihărsescu, te armâna Mișciu Dusescu. A este azi în întâlbare, primăvara noastră mare. Eu vreau să vă mulțumesc în numele tuturor. Vă mulțumesc întâi vouă, pentru că duceți mai departe tradiția românească. Pentru cine nu știe, este foarte greu când n-ai alfabet. Acum există un alfabet. Este foarte greu să duci tradiția, să duci cântul, să duci cultura, atâta timp cât ești răspândit în mai multe țări balcanice și au fost sub destule opresiuni. Mulțumim armânilor că duc mai departe tradiția lor. Mulțumim, la revedere!